Salutare lume, numele meu este Valentin și astăzi am revenit episodul 16 din Minecraft. Ei bine, poate vedeți sau nu acolo băgam și mi-aș farfeca. Făcut scheletul cum v-am promis de la Ambar, dacă nu uitați-vă. N-am vrut să filmez atunci, sincer să fiu, pentru că n-am avut, mi se mișca și n-a ați văzut și voi și n-aveam nici chef de... n-aveam nici chef să mi se mișcă în lag, nici să... Da, înțelegeți voi. Stai cu lagul, să filmez ca nu e ceva. Da, să stai cu lagul e altceva. Să filmez una, uite, acum văd că merge mai binișor. În curând, vești bune, în curând vom putea filma mai mult de 10 minute. Așa că vești foarte extraordinar de bune pentru voi. Lagul nu m-a lăsat să pun boaia. Ieșiți-mă de aici. Și am aveți că scap toate oile. După ce când se mișca cu lag, da. Nu cont. Uitați-mă ce frumos arată. Și acolo vă dați seama, o să vină acoperișul, alte tâmpenii. Gata, știu cum vă face acoperișul. Doamne, cât am stat să fac astea. Chiar dacă episoadele vor apărea una după alta, am stat vreo câteva ori ca toate oile mele să procure lână iarăși. Ei bine, nu putem pur și simplu continua aceste stâlpuri magnifice. Chiar n-avem cum. Și că avem puține oi și mult de lucru. Bun, că revenim după pauză. Bun, și am revenit după pauză. Ei bine, vedeți bine, ne-am dat pe game. Fiindcă v-am spus, nu avem cum altfel să terminăm. Bine, nu vreau să iau multe. Iau câteva din astea, că albul nu știu dacă voi folosi mult. Roșu, nu vreau să iau niciun stack. Să zic la 32, că dacă dădeam cu shift-ul la un stack și un stack de fapt. Și negru care ne trebuie pentru acoperiș și încă nu ne trebuie pentru acoperiș, dar taccem din gură. Bun, băgăm și asta. Ne băgăm pe game 0. Da, bun. În timpul pauzei m-am dat pe game mode, am încercat să fac o chestie. Am încercat să văd cum ar veni acoperișul, cum m-am gândit eu. Și ar veni super șmecher. Nu mă judecați. A fost game mode-ul. Nu știu dacă unii din voi se uită la Anonim, mă rog, dar folosește mult game mode-ul. Și când mi se termină asta e. Merg mai departe, fără luna roșie. Va trebui să improvizăm. Spune că am pus una lângă, adică în spate. Știu să vede cam ciudat cu toată asta neagră pus aici. Sau a fost o idee mult mai bună. Că nu stric tot hambarul acum. Dar dă-l mă goare. Da, adică îi dă mai mult lumină, nu știu cum vreți să spuneți. Lumină, cum vreți voi. Două torțe aici, pac, frumos. Și încă două aici. S-a luminat hangarul. Care încă nu e gata. Încă. Mai e puțin. Hambar sau hangar? Că habar n-am cum se spune. Stai, am pus câte jos.
Două. Mai pun două și duc linie albă una. Rând care nici nu o să-l termin, rândul ăsta. Ar mai veni un rând cu da. Și acum avem cu albă. Fiindcă vreau să arate bine. Prea mult roșu așa. Numai roșu. Și fac deci multe după ce o să termin. Totuși cu acoperiș și cu... Bă, că mă gândeam eu că aveam doar casa și sera. Și mi-am zis să încep să fac și altceva. Hambar sera. M-am 5 minute și 40 deja. Trebuie treci timpul când te distrezi. Păcat că eu tot mai au puțin roșu. Nu pot, adică e o construcție prea grea, fă. O construcție prea grea. Fără game mode. Și cu 2-3 ori. E o construcție care trebuia să fac mai încolo, când aveam oi și toate cele. Dar n-am putut să mai rezist tentației. Vedeți, lucrăm și seara și oricând ar fi. Și la orice oră din zi și din noapte. Da. Eu zic să nu fac totuși numai totul bine. Sunt două în partea aia și 3 în partea asta. Asta ar trebui să merg și eu. De ce m-am oprit oare? Nu știu. În partea aia nu m-am oprit. Păcat, de ce te duci așa de repede, timpule? Bun, pauză ca să avem timp și mă întorc cu geam. Și am revenit cu filmarea. Foarte bine, unde sunt geamurile mele. Le-am luat în 2 rânduri. În 2 rânduri, ați auzit bine. Lagule, ce faci tu mie, lagule? Chiar îmi place. Chiar îmi place cum arată. Bă, dar nu știu cum e hambar sau hangar. Din nou am această mică mare problemă. Fac. Aici, caz că voi găsi un calp undeva pe toată zona asta. Bă, da, vin. 2 am pus. Am pus 2 plus, da, am pus 2 plus. Dar asta așa să nu mai ne ajung să facem tot asta. Așa că nici timpul nu ne mai ajunge să facem tot hambarul. Zic, nu știu, o să zic în titlu. Da, cam atât și cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut. Până data viitoare, numai bine!